Salutare YouTube, vreau să un nou video. Astăzi să ne uităm la schimbările din Presezonul 2022. Riot a postat acum câteva ore acest video. Și hai să vedem și noi ce se întâmplă în Presezonul 2022. Apăsați pe butonul like și abonați-vă dacă nu sau încă și hai să începem. Hey everyone, SafeLocked here on behalf of the league team. We have a lot to cover today, including our plans for preseason, challenges, and game modes. But first, let's talk about the state of the game. Mi-a pus subtitrări pe mijlocul ecranului, nu înțeleg de ce. Overall, we're pretty happy with the state of league this season. But before we get into the details, let's dive into a topic that's been pretty popular lately, which is new champion balance. Da, nu sunt When we look at balansați. the data, we actually see that new champions have been pretty balanced on release this year, with the exception of Dr. Mundo. That said, there's more to healthy gameplay than just win rates, and we're still hearing that new champions feel unfair to play against, particularly when it Ok, deja e interesant aici. For example, Samira's ability to dash to allies was removed and had to pull back later to give a ball. Da. But that being said, they're completely honest. We don't think our champions have overloaded kits overall. Stai, Riot spune, fetița asta spune, femeia asta spune că unii campioni au prea multe chestii în kit. Nu sunt overloaded. Bun, prima parte plină de tâmpenii. Dacă îmi spuneți că ultimii campioni lansați nu sunt overloaded, vă înșelați. Champion releases this season, we've seen a wide variety of picks in every Varietate, să We've also zicem. seen a healthy improvement in diversity of playstyles across roles. Ok, e interesant. Primele două părți sunt interesante, că nu sunt despre Presezonul 2020, de aia să ne uităm direct aici. Nu cred că vă supă, dacă vreți să vă uitați. Uitați voi la video, o să vă las un link în descriere dacă vreți să vă uitați și voi la video, dar puteți să căutați Presezonul 2022. The lead producer of gameplay on League of Legends. League is like a house. Sometimes we need to do a big renovation to keep it working well, like when we overhauled the item system. And sometimes we just need to add some new furniture. For this year's preseason, we're sprucing things up with improvements to our existing systems, like items, runes, and the elemental rift. Let's start with our plans for items. While some champions and classes have lots of build options, we've still got others that don't feel like they've got a mythic or legendary that really speaks to them. So we're going to be adding some new items and tweaking some others. Noi mitice. This will include two new mythic două. items. Yeah. The first one is a support tank item, perfect for champions that want to get aggressive and charge into the middle of a fight. When you immobilize an enemy champion, all nearby enemies will take increased damage from your team for a short period of time. Stai, ia bine să-l mesc pe mai mulți. Ok. Second new mythic item Abi să-l mesc și cu miticul ăla o să fie destul de puternice, părerea mea. Nice. is built for mages who are looking for a little more What the fuck, cum survivability. arată asta? It grants damage reduction that lingers for a few seconds after you get hit, and while the protection holds, you'll also get ability haste. We think it'll be particularly good for longer range mages who need a mythic that helps them survive a dive What? rather than pile on extra damage. Item ăsta deja e broken. Uitați-vă la combo-ul lui Talon aici. Tot combo-ul ăsta lui ar trebui să-l omoare de la full HP. Ok? Dar îi dă It doar grants damage 200 reduction that damage. lingers for a few seconds after you get hit, and while the protection holds, Îi dă 200 damage doar și dă și ability haste. Da, destul de balansat. pile on extra damage. When we updated League's item system, we wanted to give every champion strategic choices in every game. We still think that's the right goal for Mythics, but our thinking has changed when it comes to legendary items. We think it's okay if some champions build the same legendary in most games if it's a perfect fit. But we also want you to have plenty of options, which is Dacă why vrem we're improving opțiuni. legendaries for mages, assassins. De ce nu pentru de carry? De ce nu există de carry aici? De ce mage asasini? De ce? De ce? Tanks. For example, assassins can look forward to a new legendary item that gives ability haste, and also What? refunds a portion of their ultimate's cooldown with enemy Okay. takedowns. Zed o să fie iar broken pe mid lane? Tanks that can never get Deci, Fabi, dacă te uiți la video ăsta, abia aștepți noul preseason. enough mana will abia be la happy with aștepți. a new legendary item that grants bonus health based on total mana, and also burn some of it to create a shield whenever they immobilize an enemy. And finally, mages who are tired of being denied their hard-earned kills can rejoice. They'll be receiving a new legendary that grants magic pen against recently shielded enemies. Ok, Magic Pen la
Shield-uri, bă, e destul de ok. Dacă nu se transformă Magic Penul în Shield Reduction, cum e Shield Breaker-ul, Serpent's Fang-ul, destul de ok. As for runes, we think there are some good targeted changes we need to make. Most of all, we feel the Inspiration Tree's identity has been Ok, deja pretty mai îndrează unclear. subtitrările astea. We'd like to broaden its keystone use Dacă cases. ar vrea să faci cu subtitrări, intrați pe linkul din For descriere și example, căutați we're voi. reworking Glacial Augment to double down Video. on its fantasy of slowing down enemies. We are also making some modifications to lethal tempo to lean into its attack În sfârșit chestii noi pe de carry, oh my god. speed fantasy, give it a more Little distinct tempo, use no? case in the precision tree. Up next are bounties. Champion bounties give teams who are behind a way to get back into the game without being a straight shot to victory. Mamă, ce combo pe Veigar. This year, we're adding a second way for teams to try and make a comeback. Bounty-uri noi. Objective pe bounties obiective. will work like champion bounties, except you cash them in. Bounty-urile astea sper că nu o să fie, de exemplu, un turn de tier 1 să aibă 1 milion gol pe el. Îl dea la toți în echipă, sper că nu există așa ceva. And by taking map objectives, like towers or Baron. They ramp up slowly when the enemy Sper că team nu lead există așa grows, ceva. and the bounty is shared with your whole team, regardless of who Baronul, claimed it. baronul, hai să zicem că e destul de greu de luat în anumite puncte ale meciului, mai ales dacă ai dezavantaj, dar cu turnurile n-ar trebui să bagi un sistem de genul. Taking objectives really is the best way to Da, come back when merge. you're behind. Dacă nu e We want to exagerat. help make that a clearer and more rewarding strategy. That said, if a team is really far ahead, objective bounties won't change that. Being the better team should always get you a win. So we'll be watching the new bounty system closely to keep things in check. Finally, let's talk about our biggest addition this preseason, dragons. We really like how each Nu mai dragon băgați dragon, creates vă rog. unique terrain, grants powerful buffs, and adds more strategy to the mid and late game. So this Strategie? preseason, Ok. we're adding two more. Up first is the Hextech Dragon. O, ce icoană. When your team defeats it, you'll all gain additional Bă, ability arată boost mișto dragonul and ăsta. attack speed. And if you claim the soul, you'll receive a chain slow that works kind of like Static Shiv's passive. Ok. When this dragon takes over Ce sunt astea? Portal? the rift, it creates Hextech gates that can transport you to set locations across the Na. Bun. Prima problemă pe care o am cu acest dragon este că îți bagă Portal 2 în joc. Nu vreau Portal 2 în League of Legends. Dacă vreau să mă joc Portal 2, îl instalez și mă joc, dar nu vreau pe League of Legends. Gândiți-vă cum ar fi ca junglerul vostru sau junglerul inamic să reînvie și să vină din bază cu portalul ăsta pe bot, să vă dea gank. Ar fi destul de exagerat, zic eu. Foarte exagerat. Să te trezești cu el fix lângă tine într-o secundă. Și solo ăsta de The Slow, se zice că e ok, dar să nu fie un slow foarte mare, pentru că e un slow AOE practic și nu vreau să bage unul mare. Hextech's darker sibling, the Chemtech Drake. When you slay it, your team will deal Asta arată increased damage mișto. when your HP is low, letting you turn around those close team fights. This Dragon Soul provides a second chance at life. No, ok. Avem încă o problemă cu acest dragon, cu cealalt dragon. Îți dă o viață în plus, nu. Nu ne jucăm aici, cine ne jucăm Candy Crush, nu ne jucăm Candy Crush, Riot, nu ne jucăm Candy Crush. Nu vreau. Câștig un teamfight, iar apoi doar pentru că jungle-ul meu n-a putut să dea smite, să se mă trezesc chiar cu 5 inamici să ne bată și să nu prind nimica, să nu dăm end. Nu vreau așa ceva. Gândiți-vă cum ar fi să fie un Akshan în echipa adversă cu soul-ul ăsta, toți cu echipierii lui să aibă Guardian Angel și să aibă și un Cyan. Efectiv, are două șanse să-i reînvie. Cyan reînvie de 15 ori, toți au Guardian Angel și mai reînvie încă o dată și până la urmă totul să pierzi. Adică totul să câștige ei, ăștia cu Akshanul. Adică, what the fuck, îmi bagă ultimate spellbook în jocurile normale. Nu vreau să fac chestia asta la ranked. Și nici n-am văzut ce schimbă pe hartă. You'll enter a zombie state. Stai, ăsta dă mai mult damage pe cât ai mai puțin HP, nu cred că da. Nu e așa mare chestie, el dă de attack speed și ability hits dacă nu mă înșel. Where you can still cast Buff-urile individuale nu sunt așa de mari. Mă gândesc dacă sunt mai bune. Dar din nou, dacă e soul-ul ăsta sau harta cealaltă, o să fie foarte ciudate. Mai ales că deja pe League of Legends sunt 4 dragoni și poți să-ți dai seama ce dragon e următorul după primii doi. Adică dacă de exemplu, după primul de fapt, dacă de exemplu ai Infernal și următorul e Mountain, poți să dai seama dacă va fi ori Ocean ori Cloud și în felul ăsta
poți cumva să îți faci o strategie, dar dacă bagă încă 2 dragoni, nu mai există calculele acestea. O să fie șanse mult mai mici și o să fie mai random tot jocul și nu vreau. Adică nu doar eu nu vreau, nu cred că vrea majoritatea comunității din League of Legends să vadă chestia asta. Continue fighting when you'd normally be looking at a gray screen. And when the Chemtech dragon putrefies the map, it creates camouflage zones in fixed locations. Asta îmi bagă camuflaj. Mamă, îmi dă fumigene. Aoleu. These dragons might seem more impactful than the current ones, and, well, they are. Our goal is to add more unique encounters and meaningful strategy to the mid and late game. That said, these are some pretty big changes, and we're ready to adjust if they're making too much, too little of an impact. Ok, o să aibă un impact prea mare. Deci trebuie ori să-i scoată de tot, să nu-i bage, ori să facă niște schimbări drastice, niște nerfuri gigantice. De exemplu, la psoul ăla care te reînvie să te omoare instant, ceva de genul, să ai o secundă. You can expect to see all of these changes on PvE in a couple of weeks, and we'll be looking for your feedback. Și deja le puteți juca pe PvE, ok. În câteva zile o să le jucați pe PvE, băieți. Outside of preseason, something we've heard from all of you is that you'd like more ways to express yourself and your achievements in League. For some of you, ranked is how you define your Mai bagă performance, rancuri? and that's great. We don't want to change that. Te rog, nu mai But băga for rancuri. those of you Challenger who 2? aren't focused on the rate climb, Challenger 2? aren't great ways to express your own progress. Ah, ok, nu. Champion Mastery and Eternals help you show off your skills on a particular champ, but they don't tell the story of your broader League legacy. The new challenges system should achieve... Pentru mine chestia asta nu e mare chestie. Chestia asta nu e mare chestie. Achievement-urile trebuie să fie băgați de mult, ok? Dar acum pentru că deja am trecut de punctul ăla de achievement-uri să vadă lumea că-s main Kaisa sau că-s main de carry, chiar nu mă mai interesează chestia asta, pe mine cel puțin. Just that. Up over time, showcasing your increasing mastery and legacy across a bunch of different systems, modes, and gameplay, making it a little different than just a standard achievement. Da. We want to highlight not just your rank and champion mastery, but also your inventiveness. Da. Părerea mea că nu sunt cine știe ce chestii astea. Arată mișto ramele astea de la rancuri și că poți să vezi mai bine ce a fost cineva sezonul trecut. Dar în mare parte, na. Want to showcase your knack for never dying in ARAM? Or how great you are at killing minions in SR in the first 10 minutes? Maybe you've collected over 100 champions, or love participating in events. All of this is now possible to track and display your progress with challenges. You'll get the first glimpse of challenges when they hit PvE next month, and the full system will launch early next year. Ok. That's all I have to share with you today. Thanks so much for watching. And here's Dar acesta vorbește ciudat. game mode. When it comes to game modes, one thing we've been hearing from you all is that you'd like more variety in the modes we bring back alongside events. So let's talk about it. To start, we actually Bagă Star Guardian înapoi? Odiseiul? agree that the existing rotation of game modes can make some of the most popular modes like Earth and One for All feel Nu a bit vreau stale. Orf. Some of you have asked why we just don't Astea, bring back astea, some of our other older game modes like Star Guardian Invasion or Ascension to mix things up. Odiseiul The nu answer is zici? that bringing back old modes isn't as easy as flipping a switch. League is constantly changing, which means all of our existing modes require a constant upkeep. For example, when we released Yumi, we had to figure out how she'd function in One for All. What happens when a Yumi attaches to a Yumi who is attached to a Yumi? Because of upkeep like this, we have to be very selective about the modes we maintain. And right now, there are just too few popular modes that feel worth the investment compared to making brand new modes or updating more resonant ones for you. We've mentioned this before, but we think the sweet spot for game modes are ones that amplify champion fantasies and really build on what you love about your champs and Summoner's Rift. So moving forward, we're focusing on adding more game modes that De ce zice aici este că vor să bage game moduri care să reflecteze toți campionii pe care îi joacă toată lumea. Adică dacă cineva e main Timo, să existe un game mod în care să-l joace pe Timo. Cam asta e faza. Și cred că e o problemă, pentru că game modurile PvE, adică Odyssey-ul, Star Guardian-ul, ăla cu Timo contra boți, erau atât de mișto, dar într-un fel are și ea dreptate, pentru că, într-adevăr, nu poți să joci toți campionii la moduri. Poate la cu Timo poți să-i joci pe toți, dar la celelalte două nu poți să-i joci pe toți. Și, într-un fel, cam limitează numărul de jucători care s-ar juca modurile alea de joc. Dar, totuși, părerea mea că sunt cele mai bune moduri de joc existente, care au existat pe League of Legends. Și Ascension au fost destul de mișto, dar alea PvE au fost genial făcute. Și vreau să văd mai multe
game mode PV. Din păcate nu cred că o să mai vedem chestia asta vreodată. Cum după ce spune asta, din câte am înțeles eu, nu cred că o să mai vedem chestia asta vreodată, așa că să sperăm doar. And to that, let's talk about Ultimate Spellbook. De ce? First and foremost, you all seem to really love this one. Nu-mi It was one place. of our highest engagement modes ever, second only to Earth. And beyond popularity, we're super happy with how long you spent making oversized champions with Cho'Gath Salt. And by that we mean the total amount of time you spent in Ultimate Spellbook stayed high throughout the event. That gives us confidence that it's worth keeping around. That said, there are some clear areas of feedback that we want to address. Junglers were forced to take Smite and another ultimate, which meant they couldn't choose another summoner spell. They also missed out on a lot of exciting plays during the learning phase. Asta cu because they Ultimate were stuck. Spellbook nu prea îmi place. Dacă vreți să o vedeți voi, o să vă las din nou link-ul în descriere de la video și o să puteți să vă uitați voi. Deci, în mare parte, ce spun oamenii ăștia aici este că îmi bagă 2 dragoni noi, care arată mișto, doar că sunt groaznici. Nu vreau să văd asta, Riot. Vreau să îi scoateți efectiv, să nu vă mai gândiți la 2 dragoni. Vreau să nu vă atingeți de hartă, ok? Băgați câte iteme vreți voi, câte rune vreți voi, aruncați campionii la gunoi, faceți alt campion, dar nu vă atingeți de hartă. Deci, da, băieți și fete, dacă v-a plăcut acest video, apăsați butonul like și vreau să văd părerea voastră în comentarii despre aceste schimbări pe League of Legends. Din nou, asta cu dragonii arată groaznic. Era, stai, am înțeles la Change Ruin King asta, nu știu ce e asta, dar achievement-urile trebuie să le bagi de mult. Acum pentru mine nu mai sunt interesante și văd că multe sunt la RAM. Neinteresante pentru mine. Game mode-urile, nu cred că o să le vedem pe la PV. Ultimul Spellbook nu-mi pasă. Itemele și runele sunt interesante. Itemul ăla de mage care te face Dumnezeu, te face imortal aproape. Este destul de interesant, dar destul de puternic. Deci o să vedem nerfuri. Bounty-urile din nou sunt interesante, însă să nu le facă pe turnuri. Sau să îl facă mult mai redus pe turnuri, la modul că dacă un turn are 1 HP și dintr-o dată inamicii au 10 ca gold avantaj, să nu primești foarte mult gold de pe turnul la 1 HP, ar trebui să bagi un sistem în care detectează cât de low sunt turnurile și ce turn e, dacă e tier 1, bineînțeles să dea mai puțin gold, tier 2 puțin mai mult, tier 3 mai mult și tot așa, pentru că cu cât avansează mai mult meciul, cu atât ar trebui să avanseze și valoarea turnurilor și obiectivelor, de aceea trebuie să balanceze asta cu turnurile. Cu cât e mai low, cu atât mai puțin gold și cu cât este mai în fața hărții, cu atât să dea mai puțin gold. Dar, în mare parte, cam asta e faza. Din nou, apăsați un like și spuneți în comentarii părerea voastră despre aceste schimbări și ne vedem data viitoare. Pa, pa!